ziua, eu sunt Gale și azi o să mai filmez niște capturi de flag. Eu sunt Lara, o să filmăm știți voi că Da. Vlad. Abia aștept să-mi iau ardură full de iron. Ce, păi câți erau la tine? Erau mulți. La mine au fost doar 2. Eu mă duc întotdeauna la aia care scoate puțin. Că ea acum și la mine e nou. Ești nectară și? Am căzut. O iau de la capăt. Văd că deja echipa noastră a capturat un steag. O să încerc să merg așa. Nu sunt foarte bun la câtucă, dar mă descurc. Îmi place. Poate să filmez și niște Bounty Hunter, Survival Mode, tot pe Lifebox. Am picat iar din pământ. Da, și eu am stat că eu nu am picat niciodată. Nu foarte bune iteme găsesc, dar cât de cât sunt. Atât. La revedere!